So what do you think? My car is fast without me. For now. Trebuie să-mi zici traseu. Rățoi? Da? Trebuie să-mi zici pe unde iau. Da, ok. Stai pe stânga oricum în primul viraj, te asiguri, începi să accelerezi. Merge pe a treia primul viraj. Te duci ușor spre dreapta, stai pe dreapta. O să ai viraj stânga-stânga, ia încet până te obișnuiești cu el. O să fie stânga-stânga, dar merge într-o bucată. Și după aia ia cu depăr dreapta. Te duci iar spre exterior, doar să nu te duci în șanț, că e groapă. Asta de dreapta merge cu 4, merge cu 4 lejer, doar nu gaz. Stai pe dreapta maxim. 3 aici, intri pe interior și linie dreaptă. Stai pe stânga. Stai pe stânga, 3 aici. Nu uita să înghiți saliva și să respiri ca să te relaxezi. Stai pe dreapta. Asta e un viraj continuu, stânga-stânga, merge pe 4. Ac de păr dreapta. N-ai cum să-i depășești aici. Stai pe dreapta maxim. Asta e mai, trebuie să ciupești un pic frâna aici înainte. Intră mai pe interior. Du-te un pic mai în față și după aia închizi, că dacă intri așa te aruncă prea mult în exterior. Vezi? Te aruncă prea mult în exterior. Păi nu țin minte ce post e ăla. Aia e problema. Te obișnuiești oricum. Nu țin minte ce post e. Aici e linie dreaptă. Merge și pe 4, merge și pe 3, depinde de ce viteză ai. Stai pe exterior, o să ai din nou dreapta. Trasea, uite. Show off! Now I tested the car, I have the owner's approval, I know how to drive a fucking Mazda.
So what do you think? My car is fast without me. For now.